la o nouă serie de Minecraft. Împreună suntem de Maria și de Sergiu pe această lume. Bună ziua! Bună! Nu uitați să ne dați un like, boșilor, de un subscribe, abonați-vă la canalul Sergiu, la canalul Maria, la canalul meu. Și începem acest episod mirobolant. O să facem casa lui Sergiu. Ia aici îi facem casa. Unde? Aici. Că tare frumos arată aici pe pajiște. Bine. Taci, mă. Ce e aici, măi? Herobrine. N-am văzut pe Herobrine. Ce mă dați? Nu bine, hai și facem casa. Ok. Trebuie Dacă vă place casa, să lăsați acolo un comentariu și o grămadă de like-uri. Bă, dar eu mă duc să iau pământ ca să îngrop astea, bă. Dar nu, dăm târnă copul. Sau dăm și lemnele, că-ți fac casa. Până atunci. Bine, hai, 24 de blemne. Cât ai, mă? 24? Da, și ăsta. Eu mănânci mâncare. Hai, aici o fac eu casa. Mă duc să-mi las ceva lucruri prințesc. Coal. Hai, mă. Bă, nici eu multe diamanți avem, bă, ce fain. Dar cum l-ai luat? 1, 2, Mi arăți? Da. 3. Aici, nu. Intră. 1, 2, 3. Scrie așa. Unde? Până aici. Până aici. 1, 2, 3. Mă duc aici. Ce vrei să spune? Cum? De aici pornesc așa. 1, 2, 3. Despărțit. Aron. Aron, mă, intri acolo. Nu. De aici a venit să fac ziua. Și despărțește. N-ai pus în linie. N-a șterge. Bă, nu pute. Cum? Nu mă linie. 1, 2, 3. Se pare acolo, mă. Și ultima a venit aici. Am give. A venit aici și 3. Așa. Bun. Aici am pus buștenii. Nu. De aici numai să decorez. Bă, ești prost, mă. Mamă, ce frumos se arată casa, mă, să-mi Nu, bag picior. atâta. Poți doar să scrii apele ce vrei tu, uite, vezi? Bă, de ce nu Screen-ul meu este față Dar că nu poți. toată lumea arată screen-ul. Scrii și îți dau ce vrei tu. Uite, scriu apele. Ia, vedeți că sunt Nima. băiat. Și dau 20. Și mi-apare 20. Vezi? Hai, nimic. E, dar cum să zice câte diamante? Diamond. Nu, uite acolo sus. Vezi? Bă, trebuie să scrii. Bă, prost. Nu. Trebuie să scrie diamond. Câte vrei? Nu, ce frumos să fie casa, mă. 100. 9. 1. 0, 0. Și dai pe ăla. Și atâta. E simplu. Ce? Simplu. Hai, vedeți casa, mă. Și câtă... Ce? Și câtă asta... Câtă pe ăsta. Mergi acolo și vezi. Dirt. Și spuneți dirt. Cât vrei tu? 100, 200, 300. 100 sunt destule și asupra între grope. Hai, uite la casa ta, mă. Nu te frumoasă. Deci dați o apuc la treabă. E simplu. Mamă, numai lemne. Aron. Bun. Noi de aici am făcut casa, Sergiu. Nu, cum să numește ăla? Dirt.
Stai că de aici cred că trebuie spart. Elitra. Bă, nu, dar... Apoi în episodul 5 noi o să batem dragonul. Da, în episodul 5 o să batem dragonul. Așa e, bine. Da, bine. Găsim portarul din Nether. Sau din... Dar cum? Trebuie să facem portarul din Nether. Da. Eu știu. GV. Give, mă. Mă, uite, ți apare acolo. Give. N-am o ușă pe aici. R-I-R-T. Și... numai... Așa. Mai Mamă, pus și ce dai frumos. Ia uite-te, mă. Hai aici, în căsuța ta. Da, bă. Să fac direct. Cred că aici trebuie așa. Bun, e bine. Nu, ce săbi am aici. Atunci, Mă, îmi dai și vrei săbi? Nu, prin copii, nu mai am loc aici. Uite, ce nu știam. E diamant. ce faci, mă? Faci mina? Eu mă duc în mine și minez. Bine. Cum? R. Mama, am picat în apă. Ajutați-mă. E spărțit. Merg Așa acolo că mă și spawnez la Maria. câte vrei tu. Vezi, Maria, că mă spawnez la tine. Bine. E bine. Ok. Bă, prostule! O de aici. Lasă că sparg un dirt. Nu te râde, bă. Dar ce ați făcut? Am picat. mă spawnat Lasă că ăsta te spawnez. greșit. Lasă că spawnez eu. Să spawnez și pe tine. Spawnează că greșit și tot aici. Mamă, ia-mi. Ce, 400 din aia, da. Da. Ce? Dacă atât ai cerut, lasă să zic că spawnez eu. Spawnează la Te Sergiu. vezi la cine? La Sergiu. Primul la cine e primul? Așa că te ven. Gata, la Sergiu. Sunt la Sergiu, gata, m-a spawnat. Spawnează-mă și pe mine. Ba, hai ajută. Maria la Steven, și ai? Da. Eu mă duc după mâncare și fac și casuța lui Sergiu. Ce faină casă! Așa-i? Mă, da, fă și mie așa una. Bine, o să-ți fac. Ce faină casă, mă. Bă, știu, uite, e. Și eu știu Sergiu. acasă. Da, mai fac una. Eu sunt ce faină. Nu, mă, ți-am făcut eu una mai faină. Da, mai fac eu una mai faină, mă. Da. Și atunci casa cea e la lui Maria? Eu o să-mi fac o casă pe survival sau creativ. Alex Omar. Știu. Am și... Am mai zis. Ia, mâncare. Sau la mine. Da, am auzit. O, bă. Nu mai avem... Ce-i, mă? Ce era și ptica, mă? Te ajut? Ajută-mă. Ok. Dar nu mai am dirt. Dirt, mă, dirt. Cum mai e dirt, mă, cât ai? Și asta geca. Mă dau și mie și te ajut. N-aveți cât ai, mă. Sau stai că eu le culeg de aici de jos, ca ai tale scăp. Atupăm toate minele. Nu mai avem, Avem tare mult loc. Trebuie. De care? Nu mai avem un concert și pun și undeva. Nu. Dar fă, ia că zau de și fac la Sergiu chestul. Nu mă sebi, mă, dar îmi trebuie chest să pun și n-am loc, dar le pun aici în inventar mai jos. Nu. Ni. Ce face vilagerul, mă, așa de gălăgios? Putu! Am păcat. Mă, uitați-vă în sus. Mamă, ia să vede de aici. Unde mă? Nu vezi, mă? E acolo, e acolo. Ia mai. Le vezi? Mamă, ce frumoasă e. Artificii! Dă-și mie un stack de dirt, dacă ai, Băi, că te ajut. da. Și facem aici atât frumos, frumos, nivelat, tot.
Îmi fac și eu o casă creativ. Ia, îți mai dau încă 44. Mai dăm. Bun. E, dar sparge dărtul ăsta. O sparg eu, o sparg. Nu, așa artificii Să nu mai spargă văd să. în viața mea. Voi? Bă, dar n-ai lopată. Să stai și voi dacă am. N-am. A, da, am. Nu, e. Vrei? Ce, lopată n-am. Vrei? Da. De ce ai cu din aia? Ni. Sharkness 2. A, mi-am înșantat eu. Am înșantat eu Sharkness 2. Dar e bună. Aici e. Acolo lângă casa mea. Na. Și dau Sharkness. Așa ce frumos e Maria aici. Nivelăm. Na. Ziceam. Îți dau dărtul înapoi cu mine. Nu e. Nu e al tău. Eu cred că o să nivelez aici, că n-am prea multe lucruri. Eu aș vrea să-mi fac o casă creativ. Da. Bă, o casă imensă, numai roșu fac. Bă, dar e pe creativ? Nu, mă. Cum? E pe curs. Vreau și eu pe creativ o casă. Mă, m-a pus și pe mine, mă. Cine m-a pus? Scuze-mă. Ești? Nu. Mă, hai și... Dacă e noapte, să faci noapte, hai și ne grăbim. Dacă mă paunez. Nu, mă, dar... Nu și pe Sebi să-l pui. Pe mine mai pus. Pune-te doar tu pe creativ. Și doar eu pe creativ. Noi doi facem o casă pe creativ. Mă faceți casă, asta atunci ai lui Alex casa. Nu, mă, ia lui Sergiu casa. Mai a ta casa. Da, dar îmi fac casa. Atunci asta e lui Alex. Atunci de ce e fain îmi fac, bă? Da, atunci asta e lui Alex. Șmecheră, ia. Unde este sticlă? Mă faceți-vă casa că Păi taci, bă, eu o să nivelez. taci, bă, să ne concentrăm. Și mă, Sergiu. Concentrăm. Mamă, ce-am chicat în mine. Bă, du-te, bă, am uitat ce sticlă. Cred că asta. Mă dați și mie 5 sticle. Păi spawnă. Da, n-am timp. Mă plictisez dacă spawnă. Stai că vedem. Ce se băție acum? Albaște pentru casa aceea pe care o fac la Alex. Nu, stai. Albastre? Da. Știu de care vezi. Mă, prostă-ți, mă, nu sticlă aia, bă, prostă-ți, mă. Mamă, Unde ești, mă? Na, ai grijă. Cade. Ce cade? ce cade? Sticla. Dar puține, mă, dar nu stec, mă. Dar le arunci tu într-o mină. De la mine. Da, știi. Geamul știu Ia eu ce frumos e casa asta, mă. Bă, eu îmi fac cu 2 etaje. uite-te, bă, unde ne fac casa, mă. Aici e frumos să ne fac, stai. Aici nu poți. Așa, stupă, ca stop bine, bravo. O să încercăm tot și astupăm. Ce frumoasă e a lui Alex casa, mă, fai de capul meu. Îmi place, îmi place, bunicică, dar îmi place. Normal. Da, dar sticlă. Dumnezeu. Bă, dar eu vreau să fac mai un pic mai. Să nu bagați muzica în seamă. Că se aude de aici că e muzica. Se aude fiindcă... Da, maxim. De aici nu m-am astupat-o. Bă, eu ce fac aici? Tu faci cu sticlă? Da, cu sticlă asta, perechile tot. Să te vadă abonații ce faci tu în casă. Ce interes, Maria? Am fost pe Jerry. Lasă dacă vezi și fac cu sticlă, lasă și fac. Tu vă și vă cum arată cu sticlă. Nu știu, bă, Mamă, ce mult de lucru am. Că nici am terminat casa. Așa. Gata. Dar ce frumos arată. Asta e lumea. Dar ce frumos arată așa nivelat, mă. Am lucrat tot. Să stricat și aproape și lopata. Ai dat asta o oră, ce casa e, mă? Care mea? Nu, mă, lui Steven ăsta. Stai, vede, mă. Mamă. Îi vede. De acasă, aici am la tavă. Și perete cum le faci? Tot albul? Mm. Cu lemn? Nu, mă, Cu lemn arată frumos, lemn. Mă, dar până încolo și nu te duci. Păi, nu.
Așa, e destul. Oh, am uitat, mă. Mă, ce faină casa mea. Ce măroncăi. Mamă, tot ai făcut pe aici. Bă, uite-te și la mine. Bă, ce frumos să vede aici casa, mă. Nu, hai că trec la treabă. Care, mame? Nu. Să stau A ta unde ești? Unde ești? Eu aici nu. Uite, Aproape văd. lângă casnii, mă. Uite. Uite, văd. Aproape lângă casa lui Sergiu. Ce spuneți? Nu, am... Dar știu, uite. Să găsesc. Mare. A, te văd. A, nu. Drept. Aici și faci mai Hai, greșit. na. Bă, Mai greșit acolo și nu faci. Noni, vezi? Văd. Asta e mea. Acolo și nu faci, mă, stai. Că e casa lui altcineva. Alu, cine? Al lui Codruț. Pari, bă, acolo. Acolo și faci, mă. Să de nu vezi ce plată ne-a dat. Că i-am distrus casa. Nu eu. Ne-a dat vreo 7 diamante Nu, eu la să vin. piciorul. Sebi, nu eu. Că Face de aici că apoi ne-a dat 7 diamante și plătim ce am făcut aici. la tine numai. Nu la mine, la Sergiu, a găsit diamante. Uite mai încolo cu 5 stecuri. Așa. Așa, Cu gata, 5 gata. stecuri. De aici poți și faci aici. De aici. Așa. Stai, mă. De aici numai. Așa, gata. De aici poți și te duci în altă parte. Ai așa aici trebuie să spate. Atunci stai că te ajut. Mamă, dar cred că ți arată bine cu geamuri. Ai vedea tu pe cu ce fac eu jos. Da, știu. Mamă. E tavan. Te ajut eu pe jos, cu lemne. Nu cu lemne, bă. Cu ce? Lasă-te pe Sergiu. Nu las. Ia, mă, cu ăsta, bă. Cu ce sturi, mă? Nu, cu Ce ce tu, mă? mă? Uite, mă. Ah, Cu culoare roșie. frumos. Aia și corban sunt închis, față. Ah, fă. Atunci fac Eu am casa mea. Bă, dar și... Întoarce și eu stau, mă, piștii. Nu mai E stai. numai ta. Baia mea. Ba, nu e a ta. O să te ajut, Maria. Nu. Asta e casa tuturor. Bă, piștii. Dar trebuie să avem și o casă, mă, unde să ținem uneltele. De acolo e casa mea, ala, unde-s diamantele, așa ta. Înțelegi? Dar cine e casa asta? Da. Îți fac geamuri. Nu că pot. Da. Lasă-mă că pot. Mă voiesc știu că ce atunci faci. îi fac casa. Bă, eu fac școală. Da. Școala lui Herobrine. Serios. Aha. E așa de mare aproape școala lui Herobrine. E pe un videoclip. Dar fă casă tu. Atât ca să mă fie școala lui Herobrine. Doar trebuie să faci casa. Și pun și bănci. Mamă, dar ce frumos să-i arate casa, mă. La tine. La Sergiu. Bravo. Dar mă, dar și pus și ușe, mă. Așa nu te pus și intri. Așa, mă. Îmi place. Bă, mă leg. Uite. Bine, taică tău. Nu. Asta e robă, mă. Da, bun. Așa e de mică, mă, casă. Care mea? A mea. Nici pătrată nu e bine făcută. Uită-te. Nu. Am o... Nu fi mare, mă, destul de mare. A mea e mare, mă. Aia e școală. Vezi mare. Vezi? Cea mai mare e a lui casa lui Codruț. Nu a lui Codruț, a lui Darian. A lui Darian. Copacul abonaților cel mai mare. Da. Că l-am făcut din păi de cap. Câte ore o trebuie? O oră. O, cam o oră. Și fac tot copacul. Am asta. Dacă o să ieși, nu l-ai pus. O să-l pun. Nici pe Alex nu l-am pus, că s-o abonat. Dar-l pun eu. Ce perfecție fac aici. Și eu ce frumos să e aici. Faină mapă. Face noi am mă. Da. Ai făcut satul ăsta? Nu, eu. Nu, l-a găsit. Eu l-am găsit. Tu numai. Da. Apoi vine tu Și eu am fost. și ne-am apucat. La lucru.
Am și fac o fermă, dar o fermă trebuie și fac și ambar. Și tractoare. N-am mai făcut. Tractoare nu se face. Ba, cred, da. Ba da-ți face. Faci un tank. Da. Cum? Simplu. O să-ți arăt. O să facem în episodul 6 Nu, tancul. 10. Nu, în episodul 10 facem tancul. Oh. Să te pregătești. Cine? Tu, Sergiu. Tu, Sergiu, și te pregătești. Să te pregătești, să ai lucruri, să ai pistoni. Mie trebuie și pistoni. Mamă, ce grea era casa asta. Pistonie. Ce împinge lucrurile. Astea sunt pistonile. Uite astea. Pistone. Chiar nu cu pistoanele trebuie puse. Acolo. Mă, vin ăștia cu arcul. Raidu! Da, Raidu, vin. Vine la casă. Pune-mă. Nu mă pun. Haideți, ajutați-mă. Dar nu-i Raidu, că nu scrie. Omoră-l, mă. Dar stai că se face. Trebuie și facă ziua. Eu fac. Fai. Vreau și eu mor. Nu știe. Hai. Cum nu mă? Hai mă, că taci mă. Hai, Raid. Și eu noapte fac. Gata. După ziua. Dai, bat. Gata, am. Raid. Pac. Nice. Hai. Nu zice, stai acolo. Ok. Mă, nu am. Mamă, nice. L-am omorât. Ăla. Da, mi-a dat. Perfect. O să vină 3 aia. și stăm 9 și 9 e... Aici sta. Da, Pe sezon? Nu, pe Minecraft. da. Dar o să cred că în episodul 4 și Raid-ul. Sau în episodul 5. Bă, dar ne-am răspundere. Să luăm un drum dracu. A, și cum să omorâm dragonul? Să-l omorâm. Păi... Da, De acolo. da, trebuie omorât. Cred că am deja o sabie înșantată. De ce? De ce? Trebuie să ne înșantez și armura. Trebuie să ne O înșantez. armură de diamond. Da, Nu te omoră. da. Atunci. Dar eu cu Alex ne ocupăm de Dragon Voi de turnuri. Înțelegeți? Între voi trebuie să moară turnurile acelea, că mă enervează. Bine, Dar ce frumoasă e căsuța. Apoi o văd pe școala lui Herobrine. Unde e școala lui Herobrine? Acolo, lângă magazinul meu. Unde e magazinul tău? Am făcut și mă. Avem Raid! Vai, Hai, pregătiți-vă! Nu, lasă-mă că eu fac casa. Mă, hai mă! Ajută-mă, mă! Dacă nu o armură de diamond. Nu lua! De diamond. Așa, da. Nu trebuie acum. Hai noi trimă și ne vedem tot în poză. Unde-s? Vai, de nou. Doamnelor, dacă vă place acest episod, nu uitați, bă, și eu să un like mare! Unde-i? Nu știu, că nu-i văd. Mă, Hai, dă-i. Nu uitați să vă abonați la acest canal. Măi, după tine! E după cineva! Păi, e după Sergiu. Hai, Sergiu! Vacile, mă. Vacile. Hai, mă, omoară-i! Unde-i? Ia că ne omoară la mine, pe ele, Sergiu! Așa? Piscina. Nu, villager. Îți protejă și villagerii. Mai vin. Mă, pune-te în survival. Lasă ne-am. Puneți-vă. Nu vreau. De ce vrei să ne omoară? Ce faci? Bă! Ce? Faci? Dă singur, ni. Da, urgență. Mă duc după mâncare. Hai de noi. Un pillager aici. Uite cât sus, doamne. Omoară-i. Omoară șeful. Mă pun pe survival weekend. Că așa primim și level gratis. Îmi fac level, mă, mi-înșantez și o... Păi la casa ta. Sergiu. Un pillager.
Un villager. Mamă, ce mă nervează. Gata. Bă, aici ai unul. Aici e cap meu, nu l-am văzut. Hai mă. Lasă-mă, lăsați lupta asta. Serios? Bă, au intrat... Nu. Bă, închide tu ușile, mă, și... Am închis. Hai, mă, și mergi și ne facem casă. Nu mă, hai mă, că de nu ne-am altă zi la Jerry. Am 3 runde. Mai avem. Da. Mai unde ceilalți? Bă, dar du-te, bă. Nu fac casă, mă. Încă 3 runde, bă. Eu nu termin casa aici. Da, i-am auzit. O mai auzi și... Da. Oare ce mă spărea că... Ai zis că vin pilagerii. Pilagerii? Vine rai tu. Nu,